Salutare tuturor! Eu sunt Corneliu și în materialul de astăzi voi prezenta cum mi-am construit eu bateriul de 51,2V la 280 de amperi. Ceea ce am eu aici sunt două astfel de baterii legate în paralel. Întrucât sunt deja gata construite, o să vă prezint pe imagini, pas cu pas, pașii care am urmat ca să le construiesc. După cum se vede, întreaga baterie este formată din două etaje suprapuse. Fiecare etaj conține câte 8 celule conectate între ele prin busbaruri, astfel încât să formeze câte o serie de 8 celule, care, pe urmă, sunt conectate între ele prin două cabluri care o să vă le explic în imaginile următoare. În această imagine se vede bateria dezasamblată, etajul superior și cel inferior. În continuare o să vi le prezint pe fiecare în parte. În această imagine se vede etajul superior format din 8 celule așezate între două plăci strânse cu tije filetate în ordinea în care urmează. În rândul de jos, de la dreapta spre stânga, 4 celule, numerotate 1, 2, 3, 4, iar pe rândul de sus alte 4 celule, numerotate 13, 14, 15, 16. Celulele sunt conectate plus cu minus prin intermediul busbarilor, astfel încât la celula numărul 1 vom avea borna de minus, iar la celula numărul 16 vom avea borna de plus. De la celula numărul 16 pleacă cablu de plus care se duce la busbarul roșu, care va reprezenta plusul bateriei. De la celula numărul 1, cablu negru pleacă de pe minus, se duce prin BMS, prin dispozitivul Juntec și pe urmă la busbarul de minus, care este acela negru. În episodul 2, unde am prezentat construirea generatorului solar portabil de 4,2, am explicat pe larg despre BMS, despre balancer și conectarea lor. Așa că de data asta aici voi fi mai scurt. În imaginea anterioară ați observat firele care pleacă de pe bornele celulelor. Am folosit 9 cleme ca cele din această imagine, astfel încât de la borna de minus a primei celule am plecat cu un cablu negru și m-am dus în clema numărul 1, iar de la bornele de plus a tuturor celor 8 celule din etajul superior am plecat cu fire în celelalte cleme numerotate de la 1, 2, 3, 4, 13, 14, 15, 16, care reprezintă celulele din etajul superior. De ce am făcut aceasta? Pentru că este mult mai ușor să conectezi BMS-ul și egalizatorul la aceste cleme, decât să mă duc cu fire la fiecare celulă pentru BMS și pentru egalizator. În partea de sus a clemelor sunt firele care vin de la bornele celulelor, iar în partea de jos sunt firele care vin de la BMS și de la egalizatorul de 5 amperi. În această imagine se văd BMS-ul, egalizatorul de 5 amperi și dispozitivul de monitorizare Juntec. Firele de la BMS și cele de la egalizator le-am etichetat pe fiecare în ordinea lor, la fel cum am etichetat și bateriile și am etichetat și clemele, astfel încât să nu intervină eroare la montajul firelor. În episodul 7 am descris funcționarea dispozitivului Juntec și montarea lui, iar în episodul 8 am descris egalizatorul și montarea lui. Dacă sunteți interesați, puteți vedea acolo mai multe detalii. Deci în această imagine se văd firele de la BMS și cele de la
egalizator conectate la cleme, numărătate de la -1, 1, 2, 3 și așa mai departe, care la rândul lor comunică cu bornele celulelor de pe etajul superior. Următoarele două desene reprezintă desenul de ansamblu al etajului superior, unde se văd și display-urile BMS-ului și al dispozitivului Juntec. Conține informații despre lungimea firilor care vin de la fiecare celulă și merg la cleme. O să continui cu etajul inferior. Aceste desene conțin o modificare. Clemele de conectare a firilor le-am mutat pe peretele interior al etajului superior față de cum erau înainte. Această imagine conține etajul inferior. După cum se vede, rândul de jos, cele 4 celule de la dreapta spre stânga, numărotate cu 8, 7, 6, 5, iar pe rândul de sus, de la dreapta spre stânga, 9, 10, 11, 12. Celulele sunt conectate între ele, plus cu minus, prin intermediul busbarilor, iar se vede celula 8 și 9 sunt, plusul cu minus, sunt conectate printr-un cablu. După cum se vede în această imagine, de pe borna celulei numărul 5 este conectat un cablu care va pleca și se va uni în etajul superior cu borna de la celula numărul 4, iar de pe borna de la celula numărul 12, alt cablu se va duce și se va lega la borna celulei numărul 13. În felul acesta vom avea o serie de 16 celule, toate legate în serie, terminând cu plusul și cu minusul în etajul superior, după cum am discutat anterior. La fel ca și la etajul superior și la cel inferior, de data aceasta avem doar 8 cleme la care vin firele de la bornele de plus ale fiecăror celule și unde se conectează cablurile BMS-ului și egalizatorului. Această imagine reprezintă desenul de ansamblul al etajului inferior cu informații referitoare la fire și alte componente. Am uitat să menționez, firele care vin de pe bornele celulelor și merg la cleme au aceeași secțiune ca și firele BMS-ului. În această imagine se poate vedea bateria ansamblată, etajul superior suprapus peste cel inferior, cele două cabluri negre de secțiune 50 de mm pătrați care unește etajul inferior cu etajul superior. La fel se observă și cablurile, cel roșu care pleacă din borna de minus a bateriei și cel negru care pleacă din busbarul negru și prin mufa Anderson se cuplează la invertor. În mare, aceasta este construcția bateriei. I-am mai pus și 4 roți rotative ca să poată fi ușor manevrată, ca și greutate are în jur de 100 de kilograme. Materialul din care am construit structura bateriei este Tego, iar în continuare puteți vedea paginarea în care se obțin 2 seturi și desenele de execuție ale plăcilor. Eu am legat doar 2 baterii în paralel, dar se pot monta până la 16 bucăți în paralel. Atâta suportă BMS-ul. Aceasta a fost construcția bateriei de 51,2 V, 280 de amperi. Pe baterie am mai pus și întrerupător de 400 de amperi, astfel încât să pot să deconectez oricând bateriile de la invertor. În viitor o să vă prezint și instalația mea, care are 2 invertoare, tabloul general, cel de alimentare a invertorului și tablou pentru panouri. Dacă v-au plăcut aceste informații,
dați un like, share și cu alții care ar fi interesați și subscribe. Până data viitoare, toate cele bune și mult soare!